unor comunități restrânse, unde fiecare îi știe pe toți, unde bârfele se întind ca foc în păduri, unde ajunge să ți se pună odată ștampila și nu mai scapi de ea. Și așa mai departe. Și am ajuns la domnul Fărtat, la Grădiște. Unde am găsit iarăși ceva care mie nu mi se părea obișnuit. Am găsit o lume foarte sprintenă. O lume care era cu totul departe de imaginea idilic, patriarhală a unei comune, unde singurul eveniment care are loc este cursul unei ape. Ei nu. Acolo biblioteca era plină, de oameni în general tineri, de oameni cu dexterități tehnice, evident mai mari decât ale mele, pentru că eu dacă sunt pus să schimb un bec, convoc o adunare de specialiști și îmi declar impotența, n-am încotro. Și iarăși am căzut pe gânduri și am spus, bine, dar ce facem noi sau ce credem noi, ce amestecăm noi acasă, la centru, nu seamănă câtuși de puțin cu ceea ce se întâmplă de fapt. Și așa mai departe. Și așa am ajuns la Târgu Jiu, la doamna Pănoiu și la claviatura dumneaei, care, mă rog, se cheamă tastatură, de eu tot claviatură îi spun, pentru că mi-a făcut impresia unei pianiste. Adică am revăzut-o pe cela de la Vrancea în anumite concerte la Ateneu, când, în ultima perioadă, dacă nu știați, era cochetă și și ascundea vârsta. Declara că are numai 102 ani, avea 103 jumate. Împlinit și concerta la Ateneu. Și așa mai departe. Lucrurile s-au urnit foarte frumos. Am ajuns la Segarcea, la doamna Barbu. Și acolo am găsit iarăși un loc binecuvântat. O bibliotecă fără ziduri. Și asta mi s-a părut o formulă foarte bine aleasă. Pentru că o bibliotecă nu trebuie să respingă, trebuie să te cheme. Și trebuie să te cheme prin felul în care sunt crescuți oamenii acolo și prin felul în care sunt atrași cei de afară să vină și să caute, și să afle, și să citească, și să se joace, și să intre pe rețele de socializare, și să vadă filme, și să nu creadă că o bibliotecă este un fel de templu, un fel de loc rezervat celor aleși, unde trebuie să ai un certificat de castă ca să poți să intri și să petreci o perioadă de timp. Cred că am vorbit destul, cred că v-am plictisit. Dacă nu v-am plictisit, promit să o fac de acum încolo. Dacă o să existe întrebări, nu știu exact care e desfășurătorul, poate doamna Nicoleta Trașcu o să-mi spună. În orice caz, înainte de a veni echipajul de la București, pe care l-aștept, am primit SMS-uri, au plecat din București, au trecut de Piața Romană. O să vă arăt cartea, omul prevăzător. Deci cartea e așa. Asta este. E arată ok. O să o răsfuiți, o să dați peste un individ urât cu mustață, ăla sunt eu. Aștept să vină prietenii mei și ei bănuiesc că o să vină și cu cărțile pe care o să le puteți vedea. Este o carte scrisă de noi, dar de fapt de dumneavoastră. De dumneavoastră mari și mici, directori, bibliotecari, voluntari, utilizatori, oameni care au intrat într-un program de alfabetizare informatică, oameni care au făcut pași pe care nu i-ar fi crezut cu putință acum 5 ani, acum 7 ani, poate chiar acum 3 ani. Și nu suntem la Oscarul, dar trebuie să le mulțumesc celor de la Fundația Bill și Melinda Gates, trebuie să-i mulțumesc lui Paul Andre Baran, care nu e aici, dar lui Scott Anderson, care este aici. Și oamenii ăștia au făcut posibile niște lucruri. Ce au făcut, în primul rând, au scos lumea din amorțeală. Pericolul mare de tot, la noi, dar nu numai la noi, este inerția. Este condiția comodă a omului care preferă să stea și să spună nu se poate. Sau, aoleu, cum naiba să o facem pe asta? E bine, cu ajutorul acestor oameni, cu ajutorul celor de la GMP și de la Vesel, cu ajutorul coordonatorilor regionali, am văzut că lucrurile astea se pot face. Și, pentru că tot am ajuns aici, am vorbit de Sabina și de Silvia, care între timp a apărut și pe care o salut. Am vorbit de Ovidiu Micic, care cred că o să vină totuși, deci o să forțeze un sens interzis la un moment dat și o să apară, că așa face de obicei.
și care a fost însoțitorul meu, pilotul meu, fotograful meu și sursa mea de bună dispoziție. Eu l-am torturat, în schimb, cu tot felul de preferințe muzicale care i-au adus niște riduri pe frunte pe care nici măcar fetița lui de câteva luni nu i-a produs. Și, în ultimul rând, trebuie să-i mulțumesc Irinei Sândulescu, coordonatorul regional, care m-a dus dintr-un județ în altul și mi-a suportat destule hachițe. Dar și eu ei. Mulțumesc!